Da, normal. Bun. Sărut mâna. Sărut mâna, bună seara. Foarte mare bucurie că ne regăsim din nou. E o tradiție, o dată pe an, în preajma sărbătorilor Sfinte de Crăciun, să ne regăsim aici, sub frumoasa umbrelă bursele europene pentru jurnaliști, bursele europene GTI pentru jurnaliști, un program organizat de Fundația Euromonitor pentru Excelență. Momentul meu e pregătit din două părți distincte, dintr-un format ca la televiziune și dintr-un script. Mi-am scris speech-ul și l-am lăsat acasă pentru că, dintr-o foarte frumoasă coincidență, ieri mi-a făcut cineva cadou papionul ăsta. E din tăieturi din ziare și am considerat foarte nimerit să-l pun aici în loc de speech. Pentru că pe nod este o tăietură dintr-un ziar, cuvântul change. Cea care mi-a făcut cadou acest papion este o fostă colegă din presă, Mona Nicolici, și mi-a transmis cadoul de Crăciun, cumva simbolic, apropo de schimbări, de transformări, de evoluții, de perspective. Eu mi-am pus papionul ca mesaj pentru voi. Ca să pot să-mi exprim și așa speranța că voi veți fi cei care vor produce o schimbare reală în presa românească. O schimbare în bine. Cei care vor aduce înapoi valori în presa românească, cei care vor pune înapoi prima pagină, cu ghilimele de rigoare, de ziar, de radio, de online, de ce vreți voi, prima pagină de presă, o vor pune înapoi, la locul ei bine meritat, în prima pagină a societății. Și veți fi cei a căror semnătură se va da pe încrederea, pe emoția, dar mai ales pe aprecierea publicului vostru. Și cu aceasta închid speech-ul. Trec la format. Îi mulțumesc Cristinei Vasiloiu că mi-a făcut surpriza asta de Crăciun să am posibilitatea să-mi expun papionul. Și pentru că un moderator e bun dacă tace mult și dacă își invită invitatul să vorbească, Cristina Vasiloiu. E bine că aplaudați, că mai încolo o să văd eu cine plânge, cine nu plânge. Asta este situația, așa se întâmplă de fiecare dată. În primul rând, mulțumesc că ați venit. Ca în fiecare an este o foarte, foarte mare bucurie să văd atâția tineri frumoși, deștepți, dornici să învețe cât mai multe, dornici să înțeleagă ce se întâmplă în Uniunea Europeană și mai ales la noi, în strânsă legătură cu Uniunea Europeană. Așa cum v-am spus de fiecare dată tuturor și celor care ați fost în edițiile trecute și celor din ediția de astăzi, sunteți ceea ce eu numesc factori civilizatori. Depinde de voi cum îi educați pe cititorii voștri, pe privitorii, pe ascultătorii, depinde de voi ceea ce comunicați și pretenția pe care o am de la voi, pentru că sunteți atât de deștepți, este să vă jucați frumos cu cuvintele, să înțelegeți ce bogăție teribilă o reprezintă cuvintele, ce tezaur nemaipomenit aveți atunci când îl folosiți bine, frumos, percutant și când știți să vă cizelați ideile așa cum trebuie. Partea de morală o țin pentru mai încolo. Cred că este bine acum să îi menționăm pe cei fără de care acest program nu putea și nu poate exista. Evident, Comisia Europeană, reprezentată aici de excelența sa, doamna Angela Filote, șefa reprezentanței Comisiei Europene în România, care, ca în fiecare an, păstrează tradiția din 2007 până acum, de fiecare dată Comisia ne-a ajutat, ceremonia finală se desfășoară aici. De câte ori s-a putut, fie șeful reprezentanței, fie un delegat al reprezentanței a venit și a prezentat la școala din România prioritățile pe care Comisia le are. Deci, mulțumesc mult Angelei Filote, Mihai Roșioru, pe care l-ați văzut și a prezentat foarte frumos, câteva dintre voi s-au îndrăgostit de el. Mai vorbim noi despre treaba asta. Și, bineînțeles, întregii organizări. Speakerilor, evident, nu îi înșir pe toți, pe unii dintre ei îi recunoașteți. Este cazul să
mulțumesc echipei de la JTI, în special doamnei Gilda Lazar, care cu încăpățânare continuă să sponsorizeze acest program, crezând cu fermitate că jurnalismul românesc poate, într-adevăr, să se ridice la nivelul calitativ al celui internațional de cel mai înalt nivel și slavă Domnului, lucrul acesta s-a văzut. V-ați întâlnit la Pănicel cu Lucian Sârb, care e copil crescut de noi, cum s-ar spune, și ați văzut foarte bine de ce anume răspunde el acum, da? Este directorul editorial al Euronews Mare. Deci se poate. Oricare dintre voi poate să ajungă în astfel de locuri. Deci echipa JTI e destul de mare, cea care a ajutat Alida, în special ție trebuie să-ți mulțumim, da? Și evident n-aș vrea să o las chiar pe ultimul loc pe Andra, pe care o știți cu toții, de la noi, care stă și vă mămește de zor, și Ad Media Consult, uitați acolo pe Irina, care a tras de voi să vă depuneți dosarele la timp și numai ea știe ce a pătimit și numai voi știți cum la 11:59 de minute și 59 de secunde noaptea ați reușit să trimiteți online, știți voi ce, da? Bun, n-aș vrea să mai spun foarte multe, pentru că avem multe de făcut. Avem un invitat special și aș dori în 2 minute să ne spună de ce consideră că programul este bun pentru jurnaliști și să ne spună în ce măsură crede că de acum încolo se va implica și instituția pe care o conduce în acest program. Domnul Ovidiu Miculescu, președinte director general al Societății Române de Radiodifuziune. Mulțumesc frumos. Știți cum e, genul de întrebare simplă cu răspuns greu. Practic, media, industria de media începe să facă tot mai puține diferențe să existe tot mai puține diferențe între media privată și serviciul public, pentru că acest teritoriu al misiunii publice, practic, privește toate mediile, indiferent de forma lor de finanțare. După părerea mea, media în momentul acesta, de toate felurile, are o problemă mare. Din spate vin foarte puțini oameni tineri talentați, cu har, oameni dispuși să muncească. Este o profesie complicată pe care trebuie să o iubești foarte mult și pentru care trebuie să renunți la foarte multe lucruri. Radio România este categoric un exemplu de succes, nu numai în România, pentru că nu conducem în termen de market share piața, deci ne batem de la egal la egal. Suntem una dintre cele mai stabile și mai puternice servicii publice din Europa și știu ce spun. Dar avem această problemă a părții editoriale, e nevoie de sânge proaspăt. Tot timpul ne uităm nu numai la bursele JTI, ci la orice încercare sau orice, știu eu, concurs, orice loc din care pot ieși oameni care să poată să facă această profesie la un nivel cât mai bun. Radio România dorește să se implice și mai mult. Este un loc în care se poate face practică, dar una reală, nu acel tip de practică bifată. Și în continuare pot să vă spun, aproape să vă promit, că în momentul în care unii dintre voi veți bate la porțile acestei companii, acestei societăți, dacă veți dovedi că știți această profesie și că aveți deschiderea pentru a munci pe brânci, poarta se va deschide. Avem nevoie de oameni entuziaști, de oameni deștepți, de oameni culți, de oameni dinamici, de voci bune, de oameni inteligenți, de energia pe care o dă vârsta. Din acest punct de vedere,
Noi putem fi doar spațiul în care să vă manifestați toate aceste calități. Discursurile sunt, știu eu, îmbracă lucruri. Adevărul, de fapt, acesta este: căutăm oameni buni și suntem gata în orice moment să luăm oameni buni, dispuși să muncească și categoric să își închege o carieră serioasă în acest domeniu. Sigur, cu tot ce înseamnă, cu dezvoltare în online, cu social media, pentru că mediile tradiționale, din păcate, încep să coboare și alte tipuri de comunicări iau locul. Mulțumesc frumos și aștept să văd cât mai mulți dintre voi. Mulțumim și noi. Eu am convingerea că existența burselor europene JTI pentru jurnaliști s-ar fi desfășurat chiar dacă ar fi avut o schimbare de particulă. Bursele europene, compania X, compania Y sau compania Z, această companie X, Y sau Z fiind compania care s-ar fi bucurat de prezența în cadrul ei a Gildei Lazar. Bursele europene s-au născut din dorința unui jurnalist pe care am avut șansa să-l cunosc când era jurnalist, extrem de pasionat, de a transmite pasiunea mai departe. Este, de fapt, principala valoare a lucrului pe care Fundația Euromonitor pentru Excelență a încercat să-l capitalizeze împreună cu Gilda și împreună cu compania care a care a rezonat cu acest proiect, ca să nu zic căzut de acord să sprijine acest demers. Gilda Lazar, te rog frumos, e momentul tău acum. Bună ziua, doamnă ambasador, bună ziua, stimați jurnaliști, bună ziua, colegi. Mă bucur foarte mult că am reușit și de această dată. Este a 16-a ediție a acestui program de burse, dar de fapt este a 25-a, pentru că National Forum Foundation a început programul de burse pentru jurnaliștii români în 1991. 25 de ani înseamnă enorm. Enorm. Eu sunt bursierul din 1995, tu ești din 2000, Gabi Giurgiu este din 92 și apoi sunt aici jurnaliști care au fost de-a lungul anilor în program, mai tineri sau mai maturi, dar pe toți ne leagă aceeași pasiune pentru meseria asta, care presupune multă chemare și multe sacrificii. Aș vrea să păstrăm un moment de reculegere pentru un jurnalist din primul an, Doina Doru Chircă. Doina s-a stins între timp, ea a fost bursier în 1991. Vă mulțumesc frumos! Este, cum am spus, un mare prilej de bucurie și de fiecare dată când descoper că există tineri pasionați îmi crește inima. Este foarte important să vă placă ceea ce faceți, chiar dacă nu mai aveți unde să vă faceți meseria. Și am ajuns la concluzia că, deși presă nu prea mai există, există jurnaliști. Deci dacă există jurnaliști, sunt toate premizele să recreăm presa română, presa aceea liberă, dezlănțuită și fără opreliști în care am deschis eu ochii în anii 90. Nu mai poate fi ca atunci, dar există un alt spațiu al libertății. Este spațiul acesta virtual în care practic doar îngrădirile pe care vi le impuneți voi și autocenzura pot să domine ceea ce faceți. Și mă aștept foarte mult de la generațiile noi să-și asume ceea ce scriu cu responsabilitate, pentru că acum nu mai slujiți neapărat unei
gazete sau unui post de radio sau unui post de televiziune cu o anumită ideologie, cu o anumită orientare. În primul rând, sunteți responsabili față de voi și față de meserie și vă mulțumesc mult, mult de tot că ați îndrăznit să aplicați, că ați rezistat sub despotismul doamnei general câteva zile și că îndrăzniți mai departe. Vă mulțumesc! Vedeți, în formula, în ecuația de succes a poveștii numită bursele europene JTI pentru jurnaliști, alături de elementul numit rigoarea și capul limpede al Cristinei Vasiloiu și alături de elementul numit pasiunea Gildei Lazar a mai stat ceva. A mai stat bunăvoința, disponibilitatea și prietenia Angelei Filote. Angela. Eu am auzit că speech-urile scurte sunt cele mai plăcute. Cred că sunteți aici în primul rând pentru a vă primi rodul muncii în acest program, diplomele. Așa că eu nu pot decât să mulțumesc organizatorilor că în continuare ne aleg pe noi ca gazdă a unui moment de bucurie. Eu cred foarte mult în energii și cred că energia bucuriei pe care o veți simți aici va rămâne în sala Titulescu, în această sală mai mult timp și va contamina așa pozitiv și alte lucruri care se mai întâmplă în această sală. Felicitări că ați supraviețuit cursului și într-adevăr și eu sper foarte mult ca prin munca voastră să aduceți Uniunea Europeană în România, acolo unde ea este, să o scoatem din zona de politică externă, să fie politică internă și mai ales, dacă se poate, să o coborâm un pic de la nivelul mental la nivelul sufletului, pentru că până la urmă toți suntem oameni, suntem niște purtători de suflete și e frumos ca asta să se vadă în ceea ce facem și în ceea ce scriem. Iar voi scrieți nu numai pentru voi, ci pentru o întreagă lume. Deci aveți ușa sufletelor oamenilor deschisă și intrați acolo. Este important cu ce intrați acolo și cred că acest curs vă dă posibilitatea să intrați cu niște lucruri bune care să le fie de folos oamenilor. Încă o dată felicitări. Mi-ar face plăcere, înainte de a fugi la muncă, pentru că eu am de închis un an financiar foarte complicat, să facem o poză împreună, dar îmi spune Cristina că ar fi bine să aveți diplome, deci cred că trebuie să stau să... Da. Stau să vă luați diplomele și după aceea facem și o poză, da. Da. Adică liber la program. Bun. Să producem știrea, nu? Pentru care ne-am reunit. Înmânăm diplomele și am să vă rog fiecare, în momentul în care își aude numele, să vină aici. Diana Pahidean. Da, da. Și rămâi aici în spate pentru că așa construim poza de familie. Elena Roxana Bucată. Andrei Cristian Buga. Madalina Codreanu. Tudor Despina. Marilena Dinu. Nu este. Andrada Carmen Dumitrescu. Loredana Dumitru. Alexandra Felicia Georgescu. Natalia Elena Manolescu. Ioana Luciana Matei. Ștefan Gabriel Pășcuță.
Alexandra Cristina Spânu și Ionuț Stănescu. Trebuie să adaug faptul că colegii din Moldova vor fi mâine premiați la reprezentanță la Chișinău și de asta n-au venit aici, pentru că era normal să aibă și ei parte de același nivel de ceremonie, da? Ok. Haideți, și speakerii vă rog veniți. Fotografia. Haideți. Tata Giurgiu. Familia e mare. Angela. Hai. Vă rog. Hai, da. Hai, unde-i Călin? Stai, nu mă chema, mai ține un pic de voi, băga să dai din Felicitări tuturor participanților. Vă mulțumim. Asta a fost tot. N-a fost tot. Dragilor, e simbolul muncii voastre, diploma pe care ați primit-o și evident este începutul a tot ceea ce poate urma frumos pentru voi în carieră. Și evident suspansul e intenționat, creat, nu? Trebuie să mai producem o știre în seara asta. O știre pe care o așteptați, sunt convins, fiecare dintre voi, noi toți o așteptăm, pentru că așa cum v-am spus de la bun început, e o predare de ștachetă. Și vedem cine o ia și cum aleargă. Acum, ca să aflăm headline, da? The big news of today, Cristina Vasiloiu este cel mai elocvent moment în care Fundația Euromonitor pentru Excelență arată excelențele din program. Greu, dragilor, extrem de greu, credeți-mă. Vă rog mult de tot să nu plângeți. A fost foarte greu să alegem. Sunteți foarte valoroși cu toții și cred că trebuie să priviți lucrul acesta ca pe unii dintre voi ca pe un start în a încerca să obțineți și mai multe burse în mai multe locuri, alții ca pe o continuare, pentru că ați intrat în competiția asta a burselor, dar important e ca fiecare dintre voi să interpreteze pasul pe care l-a făcut ca un fel, hai să spunem, de certificat de calitate că sunteți buni, sunteți profesioniști și că meritați să vă deschideți aripile. Pentru mulți va fi, așa cum v-am zis de mai multe ori, punct de inflexiune, vedeți cum îl folosiți, da? Și ce să vă mai zic? În clipa în care cei care ați câștigat potul, lozul cel mare, vă întoarceți, nu uitați că ați trecut prin experiența asta și ceilalți care poate nu ați mers mai departe din motive, încă o dată, strict bugetare, țineți minte că trebuie să încurajați pe colegii voștri și la fel, în primul rând, să vă încurajați pe voi să continuați să învățați și să continuați să faceți această profesie care este absolut fabuloasă. Este virală, într-adevăr, în clipa în care ești jurnalist adevărat rămâi până mori. Asta este. Gilda și acum cred că se prezintă tot jurnalist. Dar nu uitați, țineți-vă rangul, păstrați calitatea, arătați că sunteți cu adevărat valori. Valori recunoscute.
Păi hai să începem. Andra, dă din buton. Nu dai din buton? A dat, primul. Andrei Buga. Hai aici. Rețineți că vom prezenta numai pe cei care sunt din România. În Moldova, suspansul continuă, ei nu dorm în noaptea asta. Ok, mai departe, Andra. Hai să vedem. Cei cu Andrei. 22 de ani, coordonator la clubeconomic.ro, are și un masterat în tehnici diplomatice, zice el. O să verificăm treaba asta, Andrei. Mai departe, te rog. Madalina Codreanu, 35 de ani, editor producător la Antena 3, master la SNSPA. N-a vrut să ne spună în ce domeniu, dar noi o credem că a făcut lucrul acesta, până la proba contrarie, nu, Madalina? Dar nu le spui în ce domeniu? Comunicare publică. Ok, de-aia nu ne-a spus. Te rog, era ceva. Bun. Teodor Despina, redactor revista 22, master în managementul instituțiilor mass media. Eu mă întreb de ce mai mergeți voi la Bruxelles. Pe bune, toți sunteți cu chestii de astea, poate era bine să meargă alții. Dă mai departe, Andra. Da? Ioana Matei, redactor Business Magazine și Ziarul Financiar. Bravo, Ioana. Păi ce mulțumesc? Mulțumește-ți ție, că tu ești. Ok? Ștefan Păscuță, jurnalist la TVR Cluj. Da, foarte dinamic, foarte entuziast. Nu era să lăsăm fetele singure așa. Și are niște ochi să nu mai vorbim, da. 25 de ani.